Ultima oară când am fost aici, eram în cursul acela, admirând o piesă de teatru. Acum sunt pe scenă și sunt destul de emoționat. Însă, după cum spunea Doc, să nu alegem calea creierului. Well, cam târziu am ales calea creierului. Și acum 6 ani am plecat din Galați ca absolvent al Universității Dunărea de Jos către München. Ambițios, curios, dar mai ales foarte interesat de a descoperi cum putem aplica sau cum putem învăța de la creier pentru a aplica și a crea sisteme noi, tehnologii noi, pentru neuroprostetică. Ei bine, nu știu cum stau mai poziționat, totul a început în urmă cu mulți ani, când știință și tehnică erau încă disponibile la chioșcuri, iar roboții universali lui Rossum, cartea lui Capeci, era un topic foarte interesant care apărea în 50% din știrile pe mapa mond în anii 90. Ulterior, ei bine, citind Philip Deck, citind neuromantul lui Gibson, am ajuns foarte interesat de modul în care funcționează creierul și cum putem înțelege și învăța de la creier pentru a aplica în sisteme tehnice. Ei, după ce am finalizat studiul al liceului Mihai Gogă liceu, am mers mai departe către Universitatea Dunărea de Jos, unde am studiat inginerie electrică. Însă, ceea ce am învățat după studii teoretice și multă, multă programare și matematică, a fost că e foarte interesant să ajungi să construiești un robot. E bine, o imagine veche puțin cam neajustată, însă este prima mașinărie pe care am creat-o. Era după cei 4 ani de facultate, un robot, un vehicul cu 2 roți, care se deplasa autonom prin holurile universității și crea o hartă a mediului pe care îl parcurge. Mai mult, utilizând algoritmi de inteligență artificială, a fost capabil să își dea seama autonom în momentul în care avea o pană de cauciuc. Poate suna amuzant, poate suna neinteresant, însă această idee a avut un impact major, în sensul că multe jurnale și multe conferințe au fost interesate de aceste idei. Bănuiesc că asta a fost și prietenul meu de accept la bursa din München. Bun. În locul introducerii, vom merge direct la topicul central. Ei bine, ce am studiat în ultimii 5 ani a fost percepția. Ei bine, uităm în orice carte de psihologie, vom afla că, citez, totul este relativ, totul este subiectiv și totul se creează în interior. Realitatea pe care o aveți, acest individ în fața dumneavoastră, cu un costum albastru, care vorbește destul de încet pentru modul în care vorbește de obicei și care se balansează stânga-dreapta, nu este în fața dumneavoastră, ci se află, de fapt, în cortexul dumneavoastră. Da, este puțin paradoxal, însă perspectiva se schimbă. Mai departe, bun, suntem organisme superioare înzestate cu creier. Însă există și alte organisme pe scară evoluție care au creier. Haideți să analizăm puțin cifrele, să vedem. Contează mărimea? Vom vedea că nu neapărat. Să începem cu acest organism pe scara 0. Aici cifrele și scara respectivă indică numărul de neuroni al creierului. Acest animal, în speță un burete, conține 0 până la 5-10 neuroni. Ce este de interesant este că, deși are creier, îl folosește într-un mod irațional. De ce? De moment ce s-a așezat pe o rocă, un proces foarte interesant are loc. Își digere propriul creier. Apoi rămâne atașat de acea rocă și nu merge mai departe. Este o analogie amuzantă cu profesorul în mediu academic, de unde vin. În sensul de îndată ce și-au luat profesoratul, mergem mai departe. Pe scara evoluției, vom observa că omul este mai jos de elefant. Într-adevăr, omul are, creierul uman se estimează, avea 100 de bilioane de neuroni. Și ceea ce e și mai interesant, în fiecare secundă pierdem un neuron. Numărați! La fiecare click pierdeți un neuron. Oricum, procesele din spate ne asigură că noi avem încă o percepție asupra realității.
După cum observați, deși dimensiunea creierului unui elefant este mult superioară în ordine de mărime către om, nu este neapărat mai inteligent. Dar unde stă puterea? Ei bine, dacă punem o lupă în interiorul cortexului, vom observa că aceste celule, destul de lacome, consumă foarte multă energie și veți fi surprinși, nu comunică eficient. Veți fi surprinși că fiecare impuls pe care neuronul îl trimite nu este garantat să ajungă la destinație. Și totuși, suntem capabili să dansăm, să vorbim cu ceilalți, să jucăm fotbal și așa mai departe. Însă cum? Cu un consum de 100 de ori mai limitat decât un calculator personal. Și încă, cu o comunicare neeficientă între neuroni. Cum este posibil? Oferă aceste principii o inspirație pentru inginerie? Putem construi ceva în aceste principii? Să ne uităm la om. Omul a evoluat și a ajuns chiar și un consum limitat de 100 de miliwați să conducă o mașină și încă să ia decizii pertinente într-un car de circulație. Însă, nu o să vorbesc despre neurobiologie astăzi, ci mai mult despre cum putem aplica aceste principii. Iată cum, abstractizând rețele neuronale biologice, putem crea rețele neuronale artificiale. Acum putem schimba și punem un sinonim, oricum precaut, vom vorbi despre inteligența artificială, pentru că vom crea sisteme artificiale care replică modul de funcționare al creierului uman. Iar acesta este, în fapt, domeniul meu de cercetare în ultimii 5 ani. S-a demonstrat că simțurile sunt reprezentate în zone localizate ale cortexului uman. Și după cum puteți observați și în figură, zone respective pentru, de exemplu, pentru ochi și pentru simțurile primare sunt reprezentate în mod excesiv, iar, de exemplu, picioarele sau trunchiul sunt reprezentate într-un mod mai limitat. Ei bine, aceasta este o adaptare. Cortexul este partea cea mai nouă a creierului uman. Iar ceea ce este interesant este că această adaptare a venit ca o modalitate de a reprezenta cât mai eficient informația primită de la mediu. Un lucru foarte interesant. Gândiți-vă, având toți acești senzori, corpul uman procesează doar 10% din informația de la senzori. Imaginați-vă că dacă am fi bombardați cu atâta informație, nu am putea face altceva decât să procesăm probabil doar ceea ce privim de la ochi. Însă, unde este interesant să aplicăm aceste concepte? În timpul experimentului de laborator, pentru a înțelege cum funcționează creierul și a înțelege cum putem explora principii, am făcut înregistrări cu sisteme de interfață om-mașină, pentru a înțelege limbajul creierului. Mai mult, am încercat să aplicăm aceste principii, în sensul că, de îndată ce putem înțelege cum creierul comunică prin aceste impulsuri sincronizate în timp, putem crea dispozitive care simulează acest mod de comunicare, astfel încât, în contextul în care creăm proteze, pentru aici este modul în care putem să vedem partea benefică a inteligenței artificiale, putem crea proteze care comunică nativ cu creierul uman. Și aici este exact cercetarea care m-a determinat să mă alătur laboratorului din New York. În acest context, ar trebui să vorbesc mai departe. Algoritmii de procesare și algoritmii de inteligență artificială au capacitatea de a replica modul în care creierul nostru funcționează. Însă, în ziua de astăzi s-a creat o aversiune către inteligența artificială. Iar lui vine partea cealaltă baricadă și încerc să promovez și să susțin această mișcare cu părțile benefice. Astfel, acesta este un exemplu al lucrului curent în laborator.
Am dezvoltat un manipulator robotic care simulează perfect proprietățile brațului uman, în sensul că mușchii sunt simulați în sensul parametrilor, controlul este asigurat cu un limbaj asemănător creierului uman, iar acest manipulator poate interacționa direct cu cel care îl poartă. Într-adevăr, în acest caz, este o proiecție de viitor și nu este la cercetarea actuală, însă aici este domeniul în care inteligența artificială merge de asemenea. Mai mult, aș vrea acum să schimb puțin direcția și să ne întrebăm cu toții. Unde se va opri inteligența artificială? Se va opri inteligența artificială? Într-adevăr, putem ajuta oamenii, însă, în punctul meu de vedere, trebuie să reinventăm etica. Pentru că deja acești algoritmi au ajuns să fie compatibili și mai ales să fie comparabili cu capacitățile umane. Nu sunt incorporate, nu avem sisteme care să incorporăm deocamdată algoritmi de inteligență artificială. Însă, ceea ce este foarte important este că în acest moment trebuie să reinventăm modul în care gândim. Pentru că avem algoritmi care, din dată ce deschizi Amazon ori un alt website, vom avea recomandări. Ținând cont că ai achiziționat un tricou roșu, o marcă oarecare, îți va da recomandări vis-a-vis de cum ai putea sorta acel tricou cu o pereche de sneakers. Noi am devenit foarte obișnuiți cu acești algoritmi, însă în spatele lor se află un algoritm care îți învață deciziile. Și de aceea acum am vrut să aduc discuția puțin către ok, creierul aduce informație interesantă, putem crea algoritmi de inteligență artificială, însă inteligența artificială ne poate depăși? Ei bine, în acest moment am putea spune că inteligența artificială lucrează pentru noi. Însă când va lucra împotriva noastră, putem beneficia de această informație pentru a o face partenerul nostru? Ori îmi voi petrece următorii ani lucrând la un sistem care ne va depăși. Sunt adeptul unei vederi pacifiste, nu unei vederi agresive asupra umanității. Însă trebuie să fim conștienți. Și nu am intrat să vă țin o prelegere despre neuroștiințe, pentru că nu este potrivit pentru sâmbătă ora 12. Însă, este o sensibilizare. Nu știu, în mediurile noastre medie, dacă se pune foarte mult accent, încă este un topic foarte nou și foarte interesant. Însă trebuie să ne sensibilizăm, să vedem puțin mai atenți la aceste lucruri. Într-adevăr, putem folosi algoritmi de inteligență artificială să găsim defecte în contracte de leasing pentru furnizori de automobile. Putem găsi probleme în contractele de asigurări. Automat, nu mai avem nevoie de oameni care să fie experți și dacă îl cităm pe doc, poate nu o să mai fie nevoie să muncim. Este etic? Deocamdată nu putem să repunem problema asta. Însă, ceea ce am vrut să atrag atenția este că, deși avem potențialul de a simula și de a folosi inteligența artificială pentru aplicații benefice, trebuie să fim foarte atenți. Acești algoritmi au capacitatea de a învăța modul în care noi operăm și de a propune și de a promova și de a rezolva probleme într-un mod diferit de noi și ne vom putea înlocui. Însă, îmi voi încheia discuția prin mulțumiri și prin faptul că sunt aici pe scenă și sunt foarte emoționat și fericit că am ajuns după mulți ani să dau înapoi și să mulțumesc celor care m-au susținut. Voi merge înainte cu studiul în inteligența artificială și sper ca și cei de aici să fie conștienți că putem folosi acest instrument pentru a dezvolta și pentru a îmbunătăți societatea. Schimbăm etica, schimbăm modul în care gândim, dar în același timp trebuie să beneficiem de așa ceva.
Și acum un ultim exemplu, poate vă pună pe gânduri. Cum o să judecăm o situație, în sensul că în ziua de azi mulți producători auto vorbesc despre mașini autonome? Cum o să judecăm o situație ca asta? Și o să fie o întrebare care închei. Considerăm că mașina autonomă va circula pe stradă, șoferul este în capul, însă nu are control asupra situației, iar un copil apare în fața mașinii. Care este decizia pe care o va lua? Mașina va sacrifica copilul în detrimentul șoferului, care este tata a 5 copii divorțat, sau va sacrifica șoferul? O situație normală care acum se pune în, pentru cei care dezvoltă sistemul autonom pentru mașini. Trebuie să reinventăm etica și modul în care gândim. Și cu acesta eu am încheiat și sper că mesajul meu a ajutat dumneavoastră și v-a pus puțin pe gânduri. În afară de chestiile cotidiene, sunt și lucruri care o să ne influențeze viitorul și trebuie să fim conștienți. Vă mulțumesc!